Ok, este luni. Azi avem zi de piept și de triceps la sală. Sperăm să nu fie prea multă lume ca să putem și noi să filmăm, deoarece mergem la 10 dimineața, deci o să vedem. Momentan este 9 și lucrez la un thumbnail pentru YouTube. O să încercăm să dăm la bench press cu 100 de kg azi și să vedem cum iese. Nu mai am aer, nu mai pot să respir, nu mai pot să... Dacă vezi că mor, las-o acolo încă 5 secunde până e sigur că mor, da. Ca lumea de data asta. Acum că a dat Luca 100 ca lumea și a atins pieptul, eu am dat 3 repuri, vom trece la dumbbell press. Ne focusăm pe hipertrofie și momentan așteptăm să se elibereze banca, că na, știți cum e ianuarie. Ca idee așa. Ăsta e nivelul, ăsta e nivelul. Ne apucăm de calisthenics, de gimnastică, mergem afară în aer liber, alergăm pe acolo, dăm public, Mergem pe Cozla. Să bat pula. Terminat antrenamentul, destul de scurtos din cauza că e full și n-am avut efectiv unde să A facem. fost efectiv imposibil să filmăm. Cred că schimbăm sala de acum, schimbăm țara sau nu știu ce. Schimbăm orașul, schimbăm tot, îl schimbăm și pe Luca, îl luăm pe altcineva. Da, o să devin anabolic mate. Nu s-a putut efectiv filma. A fost imposibil. De asta n-am pus partea cu tricepsul, că în teorie azi aveam și piept și triceps. Dar ăsta e nivelul. nu a fost să fie. Deci, Da. să aparent sala asta are și jumate din aparate stricate. Au venit acum în ianuarie toți strapperii, toți skinny criminali la sală.
Deci da. I-am pus pe bară și am făcut cu ei. Da. Ne vedem la următorul antrenament. Pa!